Nu știu dacă știați acest lucru, dar de fiecare dată când comandați o foarfecă de tuns, vine cu un material textil, fie el din piele sau imitație din piele. Pentru ce este acesta, nu știu dacă știți, dar haideți să vă spun la ce se folosește acest material și pentru ce este. Este folosit la protecția lui, iar ulterior, după ce începem să folosim foarfeca, după fiecare utilizare la fiecare client, se folosește pentru a curăța lama. Este foarte important să curățim lamele de păr, în așa fel încât atunci când închidem foarfeca, lamele să fie curate. Dacă nu aveți timp să faceți acest lucru, cel puțin este recomandat la sfârșit de zi să faceți acest lucru. După fiecare utilizare la fiecare client este foarte important să mențineți lamele curate. Dacă este o foarfecă de calitate, veți simți diferența. Cel puțin dacă nu aveți timp să faceți acest lucru după fiecare client, este foarte, foarte important la sfârșit de zi să faceți acest lucru. Efectiv, curățați lama foarfecului vostru de păr, iar până a doua zi să stea curată. În zona aceasta, în permanent, să aibă ulei, iar acest material este pentru a curăța lama. Dacă nu aveți acest material, efectiv, cu un șervețel sau cu degetul mențineți lamele voastre curate și aveți grijă de foarfeca voastră de tuns. Mi-am cumpărat o husă, o țin mereu în această husă în cazul în care accidental o voi scăpa, este în siguranță. Acesta a fost videoclipul meu de astăzi. Dacă v-a plăcut sau dacă vă place în continuare tot ceea ce fac, nu uitați să dați un like, un share sau să vă abonați aici la canalul meu. M-ar ajuta foarte mult.